sunt consilier pentru tineret în cadrul Direcției Județene pentru Sport și Tineret și îmi desfășor activitatea în domeniu din 1993. Chiar asta vreau ca să vă întreb. De când sunteți implicată în activitate de tineret? Ați spus că din 1993. Mai exact, cum ați ajuns ca să fiți implicată în această activitate? N-a fost o situație foarte bine organizată la început, dar în timp a devenit nu numai o meserie, ci o pasiune. Am învățat de-a lungul timpului cum să lucrez cu tinerii, cum să-i ajut și de-a lungul timpului zic eu că rezultatele s-au văzut. Și ce credeți că ar avea un tânăr de câștigat prin activități de voluntariat? Sunt foarte, foarte multe lucruri care pot fi câștigate prin implicarea în activități de voluntariat. Te cunoști mai bine, îți dezvolți aptitudinile, cunoștințele, să poți identifica punctele tari, îți poți ajusta și remedia părțile mai slabe pentru că lucrezi în echipă, îți găsești rolul în acea echipă, înveți foarte multe lucruri, se lucrează, după cum știi, foarte mult pe proiecte, înveți managementul de proiect, lucruri care te vor ajuta cu siguranță pe viitor. Și atunci putem spune că prin voluntariat s-ar putea asigura indirect un viitor? Absolut. Sunt rezultate care atestă acest lucru. Pe lângă mulțumirea și bucuria pe care o aduci celorlalți în momentul în care te implici în activități de voluntariat, nu numai caritabile, ci și de mediu, activități culturale. Tinerii fac pasiune ceea ce fac și rezultatele, așa cum am spus, s-au văzut. Deci, pe lângă bucuria pe care o aduci celorlalți, ai și tu foarte multe de câștigat. Sunt tineri care și-au făcut o carieră în domeniul activității de tineret. Sunt tineri care și-au creat propriile joburi, implicându-se în activitățile neguvernamentale, non-profit, dar care nu înseamnă că nu pot să le genereze venituri pentru activitățile prestate. Sunt tineri care au reușit să ajungă funcții foarte mari în firme private, în instituții ale statului, în consilii județene, în primării. Deci, tineri din Botoșani care lucrează acum și în Botoșani și în alte județe și care au recunoscut de-a lungul timpului că fără această școală pentru viață, care înseamnă activitatea într-o organizație de tineret, nu aveau aceleași șanse să reușească. Sunt tineri care nu se gândesc să plece din țară, sunt tineri care construiesc aici, care se implică și pornirea a fost prin activitatea în asociații de tineret. Am putea spune că și câștigă multă credibilitate prin faptul că dovedește celorlalți din jur că este capabil să facă absolut orice își propune ca să reușească. Da, și au fost și promovați acei tineri. A fost o comunitate locală ce a sprijinit și a susținut tinerii care s-au implicat, tinerii activi. Și în ultima perioadă, deși la nivel organizatoric instituția noastră a tot suferit modificări, lucrurile odată pornite au continuat, se dezvoltă foarte multe activități pentru tineri, s-au creat și asociații de tineret noi, dar și multe asociații culturale, sportive. E foarte important că sunt implicați tineri în tot felul de activități și acești tineri învață, fac lucruri bune și șansele lor de reușită în viață sunt sporite. Și o scurtă părere despre activitatea de voluntariat strict în Botoșani. Așa cum am spus, în ultima perioadă, cu toate
inerentele probleme economice ce au afectat toată lumea. Există activitate de voluntariat, s-a dezvoltat pe zone legate mai mult de probleme sociale. Nu numai tinerii sunt implicați în activități de voluntariat, sunt susținuți în ultima perioadă și de persoane trecute de prima tinerețe care au înțeles rolul acestei activități și foarte mult de comunitatea locală care a finanțat astfel de proiecte și asta a însemnat un ajutor foarte mare. Vă mulțumim pentru acest interviu și sperăm să ajutați tinerii și în continuare, așa cum i-ați ajutat și până acum.